Hei, bună, eu sunt Ania și bine v-am regăsit la un nou sketch. Sunt aici alături de Vara mea, cameramanul meu de nădejde. Și, după cum ați văzut, și în titlu facem tipuri de elevi la școala online. Știu, ceva actual, aș putea spune. Și ce să zic, sper că o să vă placă ceea ce am făcut. Cum vă place de obicei, știm. Vă las cu vlogul. Și ultima, prunoiul Aniela. Prezentă. Ok, Aniela, aprinde și tu camera, te rog frumos să te vedem, că nu te-am mai văzut de mult Imediat. timp. Copii, sunteți bine, nu? Cred că sunteți bine cu toții. Ok, Aniela, te-am văzut. Să știți că vă felicit că sunteți prezenți în număr atât de mare la ora mea, pentru că, mai ales cu această perioadă în care noi facem online, chiar este foarte greu. Haideți să continuăm cu lecția adjectivului. Așa. V-am spus data Sunt complet trecută că pregătit adjectivul este... oficial. Perfect. Este perfect, într-adevăr, doar dacă faci un compliment perfect unui om, Aniela. Ok, scrieți gradele de comparație pe caiet. Unde a dispărut? Așa, aici era. Ok, stați. Vreau să ne oprim puțin de scris pentru că văd că avem aici o domnișorică care nici măcar nu se strofocă să fie atentă măcar la ora mea, nu mai zic de scris. Aniela? Da. Ce ți-ai pierdut, ce este perfect și cu ce ești tu preocupată ca să nu fii atentă la ora mea? Cu machiajul meu, doamnă. Wow, cu machiajul tău? Da. Păi vrei să spun, domnișorică, că tu ești în clasa 7-a? Știu, sunt perfect conștientă de asta. Și părinții tăi știu că tu vii așa la ora mea? Da. Și eu sunt perfect conștienți și mă încurajează. Deci, domnișoara Aniela, chiar vreau să am o discuție foarte serioasă cu părinții dumitale. Mi se pare că dai un exemplu de comportament cât se poate, dar cât se poate de prost. Data viitoare să vii cu părinții la oră. Chiar este vreau să complet discut comportamentul meu și cred că am dreptul să fac exact ceea ce vreau. Despre comportamentul tău. Vezi că nu știi nici măcar să respecti un dialog? Știu foarte bine, dumneavoastră m-ați întrerupt din ceea ce făceam. Deci, cred că dumneavoastră sunteți cea care... Nu, dragă, tu m-ai întrerupt din lecție spunând că nu știu ce e perfect, că nu știu ce. Te-aș ruga să-ți revizuiești comportamentul pentru că este unul cât se poate de prost și cât se poate de prost. Okay. Pentru că este unul prost și cât se poate de nepotrivit pentru ora mea. Este complet potrivit pentru mine. Și cred că nu este treaba dumneavoastră. Cum ați vrea să apar la oră? Așa ca dumneavoastră, scuzați-mă că vă zic asta, dar ca o mumie? Nu mulțumesc. Îmi pare rău, dar această mumie respectă copiii din fața ei. Nu pot să vin cu nu știu ce ruși și nici măcar tu nu ai voie. Și cine zice asta? Eu sunt profesor și tu elev, ar trebui să mă respecti. Și dumneavoastră ar trebui să-mi respectați propriile mele alegeri. Ok, văd că cu tine nu se poate. O să-ți fac reclamații la director. Dacă cumva eram la școală acum, să știi, dragă, că aveai mari probleme cu mine. Și îmi pare rău, dar îmi pare nespus de rău că nu suntem la școală, pentru că altfel chiar ai fi avut foarte mari probleme cu mine. Văd că ți-ai închis și microfonul și camera și asta știi de ce dă dovadă. Dă dovadă de lipsă de bun simț și dă dovadă de lipsă de coloană vertebrală. Îmi pare rău că v-am lăudat, îmi pare rău că am spus că sunteți o clasă bună, că nu lipsiți, dar cu astfel de comportamente mai bine, fraților, nu veniți la ora mea. Deci mai bine nu veniți la ora mea. Ok, văd că domnișoara Aniela, să sperăm că și-a revizuit comportamentul. Aniela, te rog data viitoare să ai toate lecțiile pe caiet, altfel vei avea dita mai doiul în catalog. Ok, văd că nu răspunzi, să continuăm cu adjectivul. Scrie. Aniela? Prezentăm. Ok, Aniela. Acum, mă bucur că sunteți toți la oră și mă bucur că sunteți cât se poate de punctuali. Nu am întârziat decât 7 minute, ceea ce este un record pentru noi, dragii mei copii. Haideți să scriem următoarea lecție, care se numește adjectivul. Scrieți titlul. Adjectivul.
Ok, după cum știți, am mai făcut această lecție, așa că consider că știți și chiar o să vă pun câteva întrebări. Așa că anul trecut am spus că adjectivul este partea de vorbire flexibilă, care ce face? Ia spune-mi, Aniela. Aniela? Ok, se pare că Aniela are o mică problemă tehnică. Maria, vrei să-mi spui tu? Da, doamna. Exprimă însușirea unui obiect. Exact, Maria. Exprimă însușirea unui obiect, mai degrabă însușirea unui substantiv. După cum știm, adjectivele sunt variabile și invariabile. O nouă parte din această lecție va fi gradele de comparație. Acestea sunt 3 la număr și vreau să scrieți primul grad, dați la pagina 104 în chenarul cu portocaliu. Aniela, citește-mi, te rog frumos, primul grad. Aniela? Ok, Aniela, să știi că dacă vorbești ai microfonul oprit, dacă nu ai cum sau nu-ți merge microfonul, aș vrea să-mi scrie undeva prin chat. Te rog. Ok, Aniela, dacă ești aici, dar nu merge microfonul, aș vrea să-mi scrie în chat. Ok, așteptăm mesajul tău, Aniela. Încă nu a fost trimis. Nu-ți merge. Ok, mă bucur că ești aici alături de noi și aș vrea chiar să fii atentă la oră, ok? O să intre pe colegii tăi și aș vrea să îmi spui de ce nu-ți merge, care e treaba. Ok, probabil că este o problemă tehnică. În fine, haideți copii, primul grad este cel pozitiv, după cum ați văzut și la pagina 104 din carte, acolo în chinalul cu portocaliu. Și facem 2 puncte și scriem ca exemplu bun. Adică, atunci când gradul este pozitiv, avem decât adjectivul bun. Nu-l mai avem cu niciun grup de cuvinte. Comparativ, al doilea grad, acesta este de 2 feluri, de egalitate și de inegalitate. Scrieți după dictare. La baza clasificării și ordonării, stați un pic să-mi dau pisica afară, că a venit pe aici și mă deranjează, să fie imediat. Aveți pisică? Ok, copii, gata, am venit. I-am dat pisica pentru că mă deranja aici și nu vă puteam preda. Nu știu că aveți pisică, și eu am pisică. Da, eu am 3 pisici și îmi plac foarte mult pisicile, sunt foarte drăguțe. Și cum le cheamă? Le cheamă Tommy, Milky și Tinky. Oh, ce nume drăguțe! Și eu vreau o pisică și am mai avut una când era mai mică, doar că din păcate a murit. Și nu știu cum să o cheme. Oh, sărăcuța! Bănuiesc că ai suferit foarte mult după ea. Sincer, chiar da, chiar mi-a părut foarte rău, pentru că eram foarte atașată de ea. În schimb, acum am un peruș, vreți să vi-l arăt? Nu, e ok. Cred că ne putem continua lecția. Ok. Am și eu o mică întrebare. Da, spune. Sunt foarte curioasă, dumneavoastră ascultați, sau bine, ați ascultat mai de mult Michael Jackson? Michael Jackson, da, îmi plăcea foarte mult melodia Earth Song. Și mie îmi place, chiar mi se pare un artist desăvârșit. Și dumneavoastră aveți așa vreun serial favorit? Poftim? Vreun serial favorit aveți? Adică știți, cu Netflix, chestii. Nu sunt cu Netflix. Mi-a plăcut Inimă de țigan foarte mult. Știu, nu, chiar un serial foarte bun. Și pariu cu viața. Da, îmi pare rău, la asta nu m-am uitat. Dar Inimă de țigan a fost unul dintre serialele pe care le-am văzut. Haideți să ne Dar pe Dorian Popal știți? Poftim? Pe Dorian Popal știți? Știți acela cu Hățuț, Johnule? Aș vrea să nu vorbesc despre el, chiar mi este rudă.
Serios? Chiar nu știam ce vă este, verișor? Îmi este, adică cumnatul meu este fratele cumnatului nașului lui fratele lui. Mi se pare așa, s-o vreodată pe la prin Domnești? Adică nu știu, întreb doar așa de curiozitate. Nu stă la București. Ok, haideți, lăsați-l pe Dorian Popa, Nu, dar pentru că noi avem aici ascultat vreo melodie, măcar? Poftim. I-ați ascultat vreo melodie, măcar știți oare pe aceea cu Mată Cheluțu? Nu am ascultat, nu ascultat astfel de muzică. Haide, la baza clasificării Dar sunteți sigură totuși? Da, sunt foarte sigură, nu ascult astfel de muzică. Copii aveți? Prefer pe clasic. Copii aveți? Consider că pisicile îmi sunt de ajuns pentru acest moment, draga mea domniță. Chiar sunt de acord. Din câte am auzit, aveți mulți frați? Da, am într-adevăr 21 de frați, sunt singura fată. Cred că este nasol, nu? Dar în fine nu trebuie să vorbim despre asta. Da, și cum este să fii singura fată? A fost destul de greu, dar m-am obișnuit. Știi cum e, fetele sunt mai rele, băieții sunt mai ok. La baza, hai scriem, la baza clasificării ordonării moderne. Mă bucur, Aniela. În ce clasă sunt? Păi unul este într-a 10-a și celălalt este la facultate. Ok, mă bucur. Hai să scriem. La baza clasificării și ordonării. De relaxare, aici am o oglindă, o lampă, scaunul meu. Am ceva machiaje, parfumuri, chestii, o poză cu mine de când eram mică, un alt calculator pentru atunci când mă plictisesc, știți cum e, mai sunt și ore plictisitoare. Aici am un dulap plin cu hainele mele, sus sunt ceva cărți, chestii. N-am citit niciuna dintre ele, să fiu sinceră, dar sunt acolo, ce să le fac. Aici, după cum v-am mai spus, încă un șifonier tot al meu, ce să vedeți, acolo am colț mai niște chestii, în fine, nu știu eu exact ce este, aici este o fereastră. Țin astea închise pentru că îmi place mai mult cu mine, știți cum e, întuneric, chestii. Aici este o canapea, unde de obicei stau când n-am chef de ore sau... Știți cum e, nu poți acum să le faci pe toate chiar așa. Aici este un covor persan, chiar luat de familia mea din China. Când am fost noi acum câțiva ani în excursie în China. Și ce să vă mai arăt? Păi chiar e o cameră foarte mare, aș putea spune. Însă, cum să vă zic, am așa niște chestii mai de relaxare, mai de chestii. Așa mi-am luat un pix nou, este din America. Mi se pare chiar foarte wow și scrie cu o cerneală deosebită, este roșie chiar, doar că în lumina soarelui se face albastră. Un caiet foarte... Un caiet, nu mai știu exact de unde este, cred că... Japonia sau ceva? New York, da, New York, iertați-mă. Aici am un portfoartă la fel, la mea din excursia mea în California. O cardeluță, aceasta este luată și mai special, chiar din Philadelphia. Niște cutii foarte, foarte drăguțe tot la fel. Le-am luat când am fost în București, știu mai desărați, dar n-avem ce să facem. Niște icoane de la mănăstirea, nu mai știu exact cum se numea, că nu prea am fost foarte atentă, dar sunt de acolo. Ce să vă mai arăt? Păi, aici avem un plus, știți cum e, ceva al familiei. Și cum am jucat cu el când eram mică, la cine mi-a adus aminte. Aici avem machiajele mele. Știu foarte, foarte puțin aici, e decât o mică parte. Am mult mai multe, dar nu sunt aici. Încă un pix, acesta este cu perle. L-am luat tot din New York. Aici niște ațe, este nouță, doar că... Sincer, nu știu la ce mi-ar putea folosi, pentru că eu nu încă o șosete. Aici am încă peri, eu am de când eram mică, este ceva Barbie, nu mai știu exact. Bună ziua! Bună ziua! Vă distrați. Lasă că e bine atâta timp cât nu puneți în oră, e bine. Ok, copii, suntem la română, din câte știu eu, foarte mulți aveți note, totul bine, totul ok. E cineva care vrea să-și mărească media sau poate să-și o mărească, că nu vreau să dau 10 de 10 ca să vă iese media. Nimeni? Ok, atunci haideți să ne uităm la pagina 145.
la aplicații. Ne distrăm, hai la masa mea. Nu, asta e melodia. O ascultam și eu în tinerețe, într-adevăr, este o melodie pe care chiar o ascultam în tinerețe. Aniela, îți plac manelele? Așa și așa, doamnă. Bravo, dar să nu le mai pui la ora mea. Mi se pare destul... mi se pare că nu prea au treabă cu româna. Iertați-mă, am dat din greșeală. Ok, bine. Hai să continuăm. Aplicații, completează anunțurile. Daniela, te rog frumos să-mi zici lecția de astăzi pentru a-ți mări media. O știi, nu? Da. Genul epic este genul... Machiajele mele, și cum aude sunt? Cum adică nu știi? Ce naiba? Uite-le aici, ce caută machiajele mele la tine? Nu răspunzi, faci că nu știi, nu? Iertați-mă, este sora mea. A venit să-și caute machiajele. Ok, nu nimic. Într-adevăr, școala asta online destăinuie mai mult din intimitatea noastră, dar să sperăm că sora ta și-a găsit ce căuta, nu-i așa? Și-a găsit acum. Cred că nu o să mă mai deranjeze. Atunci înseamnă că am mulțumit pe toată lumea. Te rog frumos să o iei de la început, pentru că... Genul epic este genul... Măi, copile, tu nu mai ești gata aici? Uite, trebuie să facem curățenie, trebuie să facem mâncare. Dar chiar așa să stai în fața unui calculator când ai și muncesc aici. Uite, ești tu pe ăsta, mai stai puțin cu cârpa. Spală și tu un geam. Stai aici degeaba, toată ziua. Iertați-mă, acum a venit mama. Se pare că... Hai, ok, am să o iau de la început. Da. Genul epic este genul... Ce faci, mama, aici? Tot la ore. Ia uite, să mănânci tu ceva, că știu că nu ți e ușor. Dar nici ca mie să nu-ți fie. Că uite, eu mergeam nu știu câți kilometri, vreo 10, 11, nu știu, că nu i-am mai numărat. Prin zăpadă, prin frig, prin ploaie și n-aveam mai că cine să mă ducă. Mă duceam și eu acolo, pe jos, știi cum e, cum se putea. Da, uite, tu stai aici, n-ai nicio treabă. Nu ca mine 7 km pe jos zilnic. Și mai te las aici, măi, că la orele tale să mănânci, stai să mănânci, că știu că ți-e greu. Și uite, aici dacă mai mănânci, îți mai e energie și după aceea o să-ți fie mult mai bine și o să vezi cât de frumos o să înveți. Te las aici. Îmi cer scuze. Gol! Bine, bă! Uitați-mă, acum a început tata să țipe fan fotbal, nu... Da, știu. Ar trebui totul să știe deja o ore și că, na. Știu, dar... Păstreze puțin liniștea. Știți cum este entuziasmul acesta? Continuă. Genul epic este genul literar. Levant stegna pe o plâns de preanjen. Tu ești la ore? Asta se mai întâmplă. Iertați-mă, fratele meu se pare că și-a găsit o nouă vocație, muzica. Și sper că v-a plăcut ceea ce am făcut noi aici. Puțin mai, știți cum e, mai pe stilul nostru, cu personaje inventate de noi. Lăsați acolo un like, un subscribe, un follow pe paginile noastre de Instagram. Pa! Bruniuaniela. Așa să fiu strigată. Genul epic este genul literar. Mai mănâncă și tu ceva, muică. Uite-te aici niște scuzați. Uite, un portocalul. Aveai ore? Da. Dacă îți dau... Gata. Ce faci, mama? Stai că nici nu filmasem. Niște perne, acestea sunt chiar luate de pe Mănăstirea Atos. Eu zic să faci încheierea, e de ajuns.